Când soția acestui bărbat a născut un copil de culoare, el a părăsit-o într-un mod extrem de brutal. Iar 20 de ani mai târziu, s-a întâmplat ceva incredibil. Anna a tremurat de frică când Jacques s-a îndreptat amenințător spre ea. Ea și-a strâns mai bine copilul în brațe, care dormea liniștit. Lacrimile i-au curs pe față, iar în interior totul s-a strâns de frică. Cine este tatăl acestei ființe? A strigat Jacques, apropiindu-se. Temându-se de furia lui, Anna doar a plâns și nu a spus niciun cuvânt. Răspunde-mi! A strigat el, lovind cu pumnii de perete, lângă care stătea Anna. Jacques s-a înroșit de furie, strângându-și tare pumnii. Fără să mai spună un cuvânt, a ieșit din salonul de spital. Lacrimile curgeau din ochii fetei când se uita după soțul ei care pleca. A privit încă o dată la băiețelul frumos, care dormea liniștit în brațele ei. I-a fost milă de el, deoarece considera că nu merită o astfel de tratament. Totuși, nu putea înțelege cum a fost posibil ca copilul să fie de culoare. Ea și Jacques erau albi. Chiar și personalul medical nu avea explicații în acest sens. Ei doar au sugerat să facă câteva teste, inclusiv un test ADN. Cu ajutorul acestuia, ar putea obține răspunsurile atât de necesare. 5 zile mai târziu, Anna a fost externată din spital. În tot timpul cât a stat în spital, Jacques nu a sunat-o niciodată și nu a venit să o viziteze, iar Anna a fost foarte dezamăgită de soțul ei. Ce s-a întâmplat cu toate jurămintele lor de a fi împreună, indiferent de circumstanțe? Cu toate acestea, ea înțelegea furia lui. Dacă ar fi fost în locul lui, s-ar fi supărat și ea. Dar a o părăsi în spital era deja prea mult. Asta însemna că el a pierdut complet încrederea în ea. Chiar dacă ar fi avut îndoieli că copilul este al lui, ar fi putut face un test ADN. Ar fi fost mult mai bine decât să se îndoiască complet de ea. Când, în sfârșit, s-a întors acasă, l-a întâlnit pe Jacques, care imediat i-a aruncat o privire rece și sângeroasă, iar privirile lor s-au întâlnit. Fără să spună un cuvânt, el a intrat în camera de oaspeți. Anna a respirat adânc și a intrat în cameră câteva minute mai târziu, după ce a hrănit copilul și s-a asigurat că acesta doarme bine. A decis să vorbească deschis cu soțul ei. Jacques, șocat, și-a ridicat capul când Anna a intrat în camera de oaspeți. "Ce vrei?" a întrebat el, supărat că a avut curajul să intre în camera lui. Anna a tăcut până când s-a apropiat suficient de aproape. Apoi a început să le amintească despre zilele lor anterioare și jurămintele pe care și le-au făcut unul altuia. L-a întrebat de ce a avut atât de multe îndoieli și de ce a părăsit-o în spital. De unde a avut el impresia că ea ar putea vreodată să încalce relația. Apoi a jurat că nu s-a gândit niciodată să-l înșele, cu atât mai puțin să o facă în realitate. Chiar a propus să facă un test ADN, dacă el mai are îndoieli în legătură cu ea. Lacrimile îi curgeau din ochi în timp ce vorbea și implora, dar Jacques doar i-a aruncat priviri dezaprobatoare, iar apoi bărbatul a râs sarcastic și a spus că nu va cheltui banii pe un test care dovedește evident că ea l-a înșelat cu un bărbat de culoare. I-a spus să plece cu fiul ei născut în afara căsătoriei și să se întâlnească cu iubitul ei, altfel va face ca viața să fie insuportabilă pentru ea și copil. Apoi a împins-o afară din cameră și i-a ordonat să-și adune lucrurile și să plece, sau el o va forța să o facă. După aceea, a trântit ușa în fața ei. Anna s-a așezat lângă ușă și a plâns amar. A continuat să bată în ușă, implorându-le pe Jacques să-i creadă, dar el a rămas neclintit la rugămințile ei. Când s-a săturat să implore și să se certe, s-a ridicat și a plecat în camera ei. A decis să-i ofere puțin timp, înțelegând că nu-l va putea convinge pe Jacques în furia lui. A sunat-o pe sora ei și i-a explicat totul. În acea seară, sora ei a venit la Anna acasă și a ajutat-o să-și adune lucrurile. Când Anna și copilul s-au urcat în mașină, s-a uitat înapoi, sperând că Jacques va veni, dar, desigur, nu era nimeni vizibil. Sora a încercat să o consoleze, spunând că totul va fi bine. Câteva zile mai târziu, Anna s-a trezit și a descoperit că toți banii de pe contul comun cu Jacques fuseseră retrasi. Era șocată. Inima îi bătea cu putere, iar lacrimile îi curgeau pe față în timp ce continua să verifice soldul. Nu-i venea să creadă ochilor. De data aceasta, a blestemat consecințele și a decis să-l confrunte pe Jacques, s-a îmbrăcat repede și s-a îndreptat spre casa lor de familie. Dar când a ajuns acolo, a realizat că s-a întâmplat ceva groaznic. Casa era goală, toate lucrurile lui Jacques și toate lucrurile ei dispăruseră, iar toate accesoriile pentru copii fuseseră de asemenea luate. De ce a făcut Jacques asta? Continua să se întrebe de ce i-a provocat atât de multă durere din cauza unor acuzații pe care nu voia să le dovedească.
Îi plăcea pur și simplu să-i facă rău? Au trecut câteva ore înainte ca Anna, în sfârșit, să se ridice, ștergându-și lacrimile. Mai târziu, a văzut o bucată de hârtie pe masă. Era o notă scrisă de Jacques. A simțit cum inima îi sare din piept când a citit ultimele cuvinte pe care i le-a scris. Draga mea Anna, nu pot să cred că m-ai trădat atât de mult. Nu-mi pot imagina viața cu tine și acest nenorocit, așa că cred că ar fi mai bine să ne despărțim. Te rog, nu încerca niciodată să mă contactezi. În curând te vei întâlni cu avocatul meu. Ochii Annei s-au lățit, a strigat și a început să plângă, căzând pe pământ. A încercat să-l sune, dar, desigur, telefonul lui era închis. 2 săptămâni mai târziu, avocații lui Jacques au venit și i-au predat documentele de divorț. Era complet epuizată. Orice încercare de a salva căsnicia a fost o pierdere de timp. A semnat pur și simplu actele fără obiecții. Din cauza lacrimilor, nu mai avea putere, iar amărăciunea era insuportabilă. Sora ei continua să o încurajeze, spunând că Jacques nu a meritat-o niciodată, dar nimic nu putea să-i alină durerea. În ciuda circumstanțelor neprevăzute, Anna nu și-a învinovățit niciodată copilul pentru nefericirile sale. De fiecare dată când se uita la el, îi mulțumea lui Dumnezeu pentru darul vieții. Nu simțea pentru bebelușul ei nimic altceva decât dragoste și l-a numit Mihail. Era hotărâtă să-l crească cu toată dragostea din inimă, considerându-le nevinovat de trauma pe care a trebuit să o suporte. Concediul ei de maternitate s-a încheiat și a trebuit să revină la muncă. În dimineața în care s-a dus la muncă, l-a dus pe Mihail la grădiniță, dar din cauza suferințelor pe care le-a îndurat, a devenit mai puțin eficientă la muncă. Lucrase în departamentul de servicii pentru clienți la o bancă de microfinanțare. Tânăra Anna, zâmbitoare și plină de viață, devenise morocănoasă și retrasă, părea puțin obosită. Câteva săptămâni mai târziu, șeful ei, Pedro Williams, a chemat-o. A început să o întrebe ce se întâmplă, deoarece nu mai era angajata pe care o știa și o aprecia. A plâns și i-a povestit șefului despre starea actuală a căsniciei ei în legătură cu nașterea copilului. Pedro a început să-i pară rău. A liniștit-o și i-a sfătuit să rămână puternică. Apoi a îmbrățișat-o și, bătându-i ușor pe spate, i-a permis să plângă pe umărul lui. I s-a părut nedrept că o persoană atât de nobilă ca ea trece prin asta. Apoi a decis să o ajute să se refacă. La fiecare pauză, Pedro mergea cu ea undeva. La început, ea a eitat, dar insistența lui i-a câștigat în cele din urmă. În timp, mesele împreună i-au ajutat să se cunoască mai bine. În weekend, Pedro venea să o viziteze pe ea și pe bebeluș și o întreba cum le merge. Uneori, dacă avea timp liber, îi lua cu el la film, în parc, pe plajă sau la un restaurant bun. După câteva luni, Anna a început cu adevărat să se refacă. Treptat, a redevenit femeia plină de viață care fusese întotdeauna la muncă. Era foarte recunoscătoare șefului ei pentru că a ajutat-o să depășească durerea provocată de fostul ei căsnicie. Pedro era fericit pentru recuperarea ei și continua să vină să verifice cum îi merge. Un an mai târziu, între ei au început să apară sentimente. Pedro era văduv, soția lui murise la naștere, iar copilul s-a născut mort, ceea ce a fost o dublă tragedie pentru Pedro. Poate de aceea a reușit să suporte atât de ușor durerea Annei. El a început relația cu Anna într-o notă prietenoasă. Vroia doar să o ajute să se refacă. Dar acum a simțit că ea este mai mult decât o prietenă pentru el. Așa că, într-unul din weekenduri, a întrebat-o dacă pot să-și ducă relația la un alt nivel, exprimându-și sentimentele pentru ea. Anna a fost surprinsă. De asemenea, începuse să-l admire, în ciuda relației lor de muncă și a prieteniei, dar nu se aștepta ca el să simtă același lucru. Din păcate, deși s-a recuperat de trauma provocată de trădarea lui Jacques, încă îl iubea. Și nu putea iubi pe altcineva așa cum putea să-l iubească pe el. A refuzat politicos cererea lui Pedro, rănindu-le profund. Cu toate acestea, Pedro nu s-a dat bătut. A rămas lângă ea și a continuat să-i arate cât de mult îi pasă de ea. Anna a apreciat bunătatea și grija lui, iar ei au rămas prieteni. Odată, în timp ce gătea în bucătărie, a auzit strigătul lui Mihail venind din living. Îngrijorată, s-a grăbit să afle ce se întâmplă, nefiind atentă la ce se întâmplă în jur. A atins o oală cu sos fierbinte, care s-a răsturnat și s-a vărsat pe picioare. A strigat de durere când căldura i-a ars corpul. Mihail a alergat în bucătărie și a început să plângă imediat când a văzut că mama lui plânge de durere. Era prea mic pentru a ști ce să facă, iar singurul mod de a-și exprima confuzia erau lacrimile.
Anna știa că trebuie să fie puternică pentru ea și pentru fiul ei. În ciuda durerii, s-a ridicat și s-a dus la telefon, mângâindu-le pe fiul ei. Sora ei era plecată în călătorie de afaceri. Singura persoană la care putea apela era Pedro. L-a sunat să-l întrebe dacă poate să o ajute să ajungă la spital. El a fost de acord imediat și s-a urcat în mașina lui. Când au ajuns la spital, a fost dus în salon pentru tratament adecvat. Anna se temea pentru sănătatea fiului ei. Sora ei era plecată, iar ea nu avea pe nimeni care să aibă grijă de Mihail. Dar fără să întrebe și fără să-și exprime îngrijorarea, Pedro i-a spus că va avea grijă de Mihail în timp ce ea va fi la spital. Anna nu putea să-și exprime pe deplin recunoștința. Era extrem de recunoscătoare pentru bunătatea și grija lui. Pedro s-a comportat cu Mihail ca un tată iubitor. A avut grijă de băiat cu atât de multă dragoste și răbdare. Când se întorcea de la muncă, îl lua pe Mihail de la grădiniță și mergeau împreună la spital. Anna a fost uimită să vadă cât de armonioase erau relațiile dintre Pedro și Mihail. A auzit chiar cum Mihail îl numea tată, nu doar unchiul Pedro, cum îl numea înainte. O săptămână mai târziu, a fost externată, iar Pedro a dus-o acasă. Anna a petrecut câteva zile acasă, gândindu-se la legăturile care o uneau cu șeful ei. Era convinsă că el o iubește pe ea și pe fiul ei. De asemenea, nu mai putea nega faptul că s-a îndrăgostit de el. A luat o decizie. A decis să meargă mai departe. Chiar și Mihail îl iubea, iar ea știa că el va fi un tată minunat pentru fiul ei. Mai mult, Mihail avea nevoie de un tată, iar nimeni nu se potrivea mai bine în acest rol decât Pedro. Revenind la muncă, a intrat în biroul lui pentru a-i mulțumi pentru bunătatea și ajutorul său. Apoi i-a spus că ar dori să-și ducă relația la un nivel mai înalt. Pedro a fost atât de fericit să audă asta, încât a îmbrățișat-o strâns și a sărutat-o. Pedro nu a încetat niciodată să o trateze pe Anna cu dragoste. În curând, colegii ei au aflat că între ea și șef se întâmplă ceva. Acest lucru a stârnit invidia unora și admirația altora. Dar Anna nu a lăsat niciodată acest lucru să-i ocupe mintea și să influențeze munca. A rămas în continuare o femeie plină de viață și harnică, așa cum o știau, iar Pedro a continuat să o iubească din ce în ce mai mult. 20 de ani mai târziu, Pedro a realizat că trebuie să oficializeze relația cu Anna în ziua ei de naștere. Când a intrat în birou, a fost șocată să vadă că intrarea era decorată cu baloane și flori. Când a intrat înăuntru, a auzit colegii felicitându-o de ziua ei. Era uimită și se uita în jur cu surprindere. Apoi a râs pentru a-și stăpâni lacrimile care erau pe cale să curgă. Era prea frumos. A început să le mulțumească tuturor pentru eforturile depuse pentru a face asta pentru ea. Dar în mulțime căuta pe Pedro, dar nu l-a găsit. Bănuia că el a fost principalul organizator al tuturor acestor lucruri. Dar unde era el? La mulți ani. A auzit vocea lui calmă în spatele ei. Când s-a întors, Pedro stătea cu un zâmbet larg și un tort în mână. Și-a pus palmele pe buze, deoarece lacrimile îi curgeau pe obraz. Zâmbetul lui a devenit mai larg, iar el a rugat-o să se apropie de el pentru a o îmbrățișa. Ea a șoptit mulțumesc, iar el a sărutat-o pe buze. Când a venit timpul să taie tortul, Anna a trecut cu cuțitul prin tort, dar a realizat că în interior este ceva tare. A devenit curioasă și a decis să taie tortul cât mai repede. Când a făcut asta, a găsit o cutie cu un inel de aur. Iar când l-a ridicat și s-a întors, l-a văzut pe Pedro deja în genunchi. I-a tăiat respirația de uimire. Te iubesc, Anna, și nu cred că pot trăi fără tine. Vreau să devin tată pentru Mihail, așa că, te rog, vrei să te căsătorești cu mine? A întrebat Pedro cu atât de multă dragoste, încât lacrimile au început să-i curgă pe obrajii Annei, iar ea a dat din cap. Apoi el a luat inelul și l-a pus pe deget. S-a ridicat și a sărutat-o, iar spectatorii veseli priveau cu admirație la ceea ce se întâmpla. Lacrimile curgeau și pe fețele lor. 3 luni mai târziu, s-au căsătorit. Au trecut ani, iar cuplul l-a crescut pe Mihail ca pe un copil responsabil. S-au asigurat că Mihail primește tot ce este mai bun în școală, îmbrăcăminte și educație. Mihail i-a făcut mândri cu inteligența sa excepțională. La vremea lui, a absolvit liceul, a intrat la colegiu și a studiat științele computerelor. După absolvire, a fost angajat imediat într-o companie de tehnologie. Angajarea s-a venit cu privilegii precum o casă și o mașină, precum și o ofertă avantajoasă. Părinții lui erau incredibil de fericiți. În această familie, totul mergea bine,
până când în viața lor a apărut o persoană pe care nu s-ar fi gândit niciodată să o vadă. În acea zi, familia a organizat o mică petrecere în aer liber pentru a sărbători ziua de naștere a lui Mihail, când dintr-o dată a apărut un bărbat necunoscut. Bătrânul părea obosit și aspru. În plus, de la el venea o duhoare insuportabilă, dar Mihail se pregătea să-i ofere bărbatului o băutură, dar Anna l-a oprit. Acesta este omul care te-a părăsit, a spus ea foarte calm. Auzind aceste cuvinte, Mihail a intrat în furie și i-a ordonat lui Jacques să plece imediat. Jacques s-a lăsat fără rușine pe genunchi și a implorat să-l asculte. Printre lacrimi, el a povestit cum mama lui s-a adresat lui acum aproximativ 10 ani. Ea a recunoscut că tatăl său biologic este un bărbat de culoare cu care l-a înșelat pe soțul ei la scurt timp după căsătorie. Dar de ce ai revenit? Știai despre asta acum 10 ani. De ce ai tăcut atât de mult? A strigat Mihail. Jacques nu a găsit ce să răspundă. De fapt, el s-a lăsat dus de o viață iresponsabilă. După ce a părăsit-o pe Anna, a trăit fără gris. A trecut de la o petrecere la alta, s-a întâlnit cu mai multe femei și a cheltuit generos bani. În cele din urmă, cu 5 ani în urmă, s-a căsătorit cu o tânără, iar asta a marcat începutul suferințelor sale. Ea i-a transformat viața într-un adevărat iad. Ea nu l-a iubit niciodată cu adevărat și a fost cu el doar din cauza banilor. Din cauza problemelor familiale, Jacques nu a mai putut să se concentreze la muncă și a fost concediat. Chiar în momentul în care a crezut că nu poate fi mai rău, iubita lui tânără a fugit. În acea zi, a mers la bar. De fiecare dată când pleca în acest fel, nu era acasă timp de câteva ore. Când s-a întors acasă în acea zi, a experimentat cele mai mari șocuri din viața lui. Tot ce avea dispăruse. Mai rău, a început să primească notificări de retragere a fondurilor pe telefonul său, în timp ce pe el nu mai rămăsese aproape nimic. Șocat, Jacques a suferit un accident vascular cerebral. Din fericire pentru el, vecinul său a venit în ajutor și l-a dus la spital, unde, în cele din urmă, s-a recuperat. Odată ce a fost externat, Jacques a realizat că trebuie să-și caute familia. O situație similară l-a făcut să conștientizeze cât de rău a tratat-o pe Anna și pe fiul său. A auzit că Anna s-a recăsătorit, dar încă mai credea că are o șansă. La urma urmei, atunci era îndrăgostită nebunește de el. Dar cât de mult s-a înșelat. Anna i-a spus că nu mai are loc în viața lor și că i-a retras drepturile de paternitate cu mulți ani în urmă. Apoi, mama și fiul l-au strigat împreună să plece și să nu mai apară niciodată. Jacques a plecat rușinat, iar mai târziu a ajuns într-un azil de bătrâni, regretând că nu poate întoarce timpul înapoi și să facă lucrurile corect. Dragi spectatori, dacă v-a plăcut acest videoclip, dați un like și abonați-vă la canalul nostru. La revedere!